Ce faceți, băi nebunilor, Dihorul 12 reveni? Da, ok, zicea, cred că începeți de vreau să faceți asta. Simplu, nu știu ce facem de mult ăsta, dar în acest episod probabil o voi trece la ultima, e și ultimul episod din această serie de episoade. Nu știu că lucrez pe la 5-lea, mă uitai peste al treilea și bine. La al doilea, fix cum așteptam, și un căcat ordinar de clip. M-am spus aici pe clipul trecut progresul. Măcar progresul. Și ăsta că sunt foarte obosit, mă doare și capul și nu prea mai am chef să fac chestia asta. Bă, mulțumiți-vă, sunt 4 episoade. Mulțumiți-vă, sunt 4 episoade. Poți să prind un trampici? Aș folosi un flygun. Fucking. Poți să prind un trampici pe aici, știu că sunt un grup în care îl poți prinde ies carmuri. Da. Acum știți despre ce Pokémon vorbeam. Că l-ai folosit Starfire sau chiar în altă versiune de Pokémon, adică Emerald. Da, mă refeream fix la Pokémon. Da, mă refeream fix la Pokémon, da. Fix la Pokémon Emerald, mă rog, da. Nu știu ce dracu să mai fac pe clipul ăsta, probabil absolut nimic, sunt o lipă ordinară, măcar atâta. Mulțumesc și cu ceea ce știu, dar hei, al patrulea clip și ultimul, și după aia am bat picioarele în ea. În ea zic că nu mai pot. Că nu mai pot să îmi bag picioarele. Așa, revin, da, nu știu ce voi face, probabil mă voi juca aici ca un disperat. Că e ultimul clip, nu mai trebuie să repet. Eu sunt prea obosit, mă, dar capul n-am chef absolut să mai fac nimica. Dar având în vedere că pe clipul cu numărul 3 am spus, ne vedem peste 2 minute. Pă cum dracu să nu fiu, să mă țin eu de cuvânt. Cum eu ce sunt un creator de conținut fidel sau nu? Fidea? Eu cred că sunt fidea de ăla. Fidea de aia, nici vorbă. Nu știu ce zic aici, uneori n-are niciun sens. Uneori nu mai încerc să spun chestii la mișto, nu știu ce motive. Așa, mă rog, ne vom concentra pe ce facem aici. Bravo, ui, coughing. Nu cream că să folosesc vreodată vreun coughing sau coughing respectiv easing. Și decât să așteptăm pentru un flygun, cred că îl vom prinde un Altaria. Un altar, ce direct. E Suibul, e Seimbul, evoluează în Altaria. Nu consumai nicio minge în afară de asta. Da, mă rog, nu știu, am prins un Seimbul pentru că mi se pare că aș vrea să folosesc. Pentru că n-am folosit niciodată în viața mea un Altaria în jocul ăsta. De-aia n-am jucat numai Emerald și nu știu dacă în Emerald am folosit un Seimbul, dar hei, nu-l voi folosi în Emerald, l-vom folosi în această variantă. Pentru că de ce nu? What the fucking, de ce nu? E efectiv un Pokémon. Pic. Uneori sunt foarte idiot și mă grăbesc și nu mai realizez ce se întâmplă aici. Mă rog, poate învăța stiluing. Aparent poate învăța stiluing. Nu știu ce ar face-o, dar na. Secret Power învață cineva, învață coughing, dar nu vreau să învăț în Shockwave, învață Altaria. Cum n-ai învață Weezing, Shockwave, nici el nu știe. Cred că nici el nu știe, cred că nici Pokémonul ăla nu știe. Tif. Oh, eu. Poți să ciordești. Da, ăsta chiar, Pokémonul ăsta chiar zici că-i cioară să mor, eu n-are ce mă de dragon, dacă îi pasă. Dar vom pune și pe Swimball first, cred că e foarte low HP. Mamă. Broma mie mi-e engordă la dulce aici, mamă, și putea aici a plăcintărie și mi-e poftă de mor. Și puta plăcintă de mor și mi-e foamea, mi-e foame, mă. Glumeam, nu mi-e foame, doamne ferește cum să fie mie foame. Da, o să dăm cu sludge pe tine și cu Stealing Wing pe tine. What the fuck? Ai, Shockwave. Bun. Bun, atunci dăm așa. Dăm așa, frate. O să zicem pe Weezing cu Mawel.
Hafre, bite. Gata, l-am câștigat. Să facem pe Coughing una, pe tine una și un Paralyzy Heal, pentru că am Paralyzy Heal pe Symbol, da. Dar wow, nu vi să cred că fac atât de multe chestii și de că abia minutul și 5 și 24 secunde. Mi-a dat să durează mai mult, dar hei, sper că nu durează mai mult, durează foarte puțin. Și doamne, cred că pentru prima oară când vei folosi un Easing, prima și ultima oară. Deci Easing ăsta ar trebui să se simtă norocos. Să-mi facă statuie! Dar n-are absolut nicio legătură ce spune pe aici, mă rog. Ce să vă mai spun eu, vouă, dragi urmăritori, ce să vă mai spun, absolut nimic, că nu știu efectiv ce fac aici, n-am nicio idee ce să fac cu vieția mea, pur și simplu, mă joc. De distracție și pentru a termina jocul ăsta, pentru că content, da, de ce nu? Ok, nu știu dacă funcționează la... am înțeles. Marștamp e și afară. Marștamp care e și rămas foarte low level, foarte mic. Îl voi folosi aici ca să bat niște geodoze infecții. Nu mă voi folosi în gemul de foc pe Marștamp. Dacă e ceva grav, dar apare nu. Dar în continuare să-l folosesc să mai bag Pokémon de aici. Că na, de ce nu? Aoleu, alt Machop. Nu-mi plac Machopii. Ei, aici e de lung. Nu voi juca un Machop pentru că nu-l pot evolua un Machoc. Ei, frate, și nu voi prinde luna, cu toate că e un Pokémon exclusiv. Cu toate că nu voi prinde soarele, că e un Pokémon exclusiv. Dar... sincer, eu cred că o să-l prindem pentru că e exclusiv. Și vorba e, un Pokémon exclusiv nu trebuie lăsat niciodată fără neprins. Ete fusionul mai amici. Mă rog, hai să știm de aici mergem. Ok, mai avem repeluri, de ce nu folosesc eu repelurile vieții? Repelul vieții, hâț. Nici nu o să întreb. Am recuperat niște repeluri, niște minci, da, țaca paca bing bang. Sper că asta am făcut episodul ăsta, foarte nimic mai, cum ar fi să zicem, nu știu. Avem repel. Avem super repeluri, e bun și alea. Avem un escape rope și de cumpărăm așa, niște super poțiuni. Niște grey, cum niște grey valori. Bun, grey valori. Nu avem repel, avem super repeluri. Avem un super repel care ține 200 de pași. Ok, vom încerca să prindem noul Pokémon. Pokémonul soare, pentru că am zis că hai măcar pentru pentru că știu că este exclusiv decât pentru această versiune și să nu-l mai folosesc în Emerald. Șansa de picare nu știu care e. Și parcă vezi că acum nu mai pică niciunul. Vezi ce turbesc pe aici. Great Ball. Wow. Great Ball. M-a făcut să vezi. Da, și o să-l prindem cu un Great Ball și hei, am reușit să-l prindem. Pe sală, rog, să-i băgăm niște rarichenduri și după aia vom încheia acest videoclip pentru că nu prea mai am idei ce să fac în acest episod. Dar, da, scuzați ridicarea de voce, se întâmplă chestii neprevăzute, foarte neoriginale și hai să-l facem și pe ăsta, nivel 26, yes, nu știu. Și învăță Psychic Wave. Oh. Un loc de herne, nu știu cât de meci o să dea, dar n-am. Și 20 de ultimul nivel și se pare că da. Dream Team-ul ăsta, Rock, dar ultimul Pokémon îl voi prinde foarte, dar foarte târziu. Deci, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like, share și... Dai, să folosim un escape rope aici. Iar... Hei, nu uitați, până data viitoare am fost Dihorul 12 și dacă v-a plăcut acest mirobolan clip, nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe, iar până data viitoare să ne auzim cu bine și pa!